Am vorbit în prima parte a predicii despre cum trebuie să întâmpinăm această lună și am vorbit despre modul sau ce ar trebui să facă un credincios pentru a întâmpina această lună într-un mod cel mai corect și pentru a beneficia de fiecare clip în această lună. În primul rând, am spus că este foarte important să știm ce este luna Ramadan. Să prețuim această lună în funcție de valoarea ei. Fiecare lucru are un preț. Și în funcție de prețul acelui lucru, noi ne preocupăm sau luăm atitudine față de acel lucru. Și Ramadanul trebuie să știm ce valorează la Allah subhanahu wa ta'ala și ce răsplată ne aduce nouă. Dintre lucrurile pe care trebuie să le mai cunoaștem înainte să vină luna Ramadan, când întâmpinăm luna Ramadan, este, cum am spus, să știm despre luna Ramadan, ce trebuie să facem, ce nu trebuie să facem. Un alt lucru important este să ne facem un plan foarte bine stabilit în luna Ramadan. Ce trebuie, ce voi face în luna Ramadan? Care sunt lucrurile pe care le voi face în luna Ramadan? Și în această privință este foarte important să știm, pentru că și faptele care le facem, fiecare au valoare aparte. De aceea în Islam nu este cea mai bună faptă. În multe relatări, profetul sallallahu alaihi wasallam a fost întrebat care este cea mai bună faptă în Islam. Odată a spus jihadul pe calea lui Allah, odată a spus rugăciunea printre timpului, odată a spus respectul părinților. Avem mai multe răspunsuri la aceeași întrebare. De ce? Pentru că în fiecare timp, loc, persoană, lucrurile pot diferi. La ora actuală, când vine luna Ramadan, cel mai bun lucru pe care poate să-l facă un credincios este să țină post. Și să facă celelalte lucruri importante. Ce lucruri importante? În Islam, un alt lucru important pe care trebuie să știm și să punem în practică, mai ales în luna Ramadan, când faci o faptă bună sau când faci un lucru, să nu-l faci numai pentru tine. Mulți suntem egoiști. Mă gândesc numai la mine. Citesc mult Coran, fac multă rugăciune. Ok. Și ce bine am făcut celor din jurul meu? Am făcut bine numai pentru sufletul meu. Pe când răsplata mare vine când binele meu ajunge la mai mulți oameni. Când o faptă bună pe care o fac are mai multe beneficii, sunt mai mulți beneficiari, cu cât numărul lor crește, cu atâta răsplata este și mai mare. Pe când eu, dacă stau și citesc 20 de ore Coran, citesc pentru mine. Fac acest bine pentru mine, nu pentru cei din jurul meu. Iar răsplata multă vine când o fac și pentru cei din jurul meu. De aceea, luna Ramadan este o lună în care Allah subhanahu wa ta'ala ne-a deschis poarta binelui. Toți oamenii sunt apropiați de credință. Trebuie să profităm, să deschidem subiectul de credință, să-i aducem pe oameni la moschee, să-i îndrumăm să se roage, să-i îndrumăm să țină post. Sunt mulți oameni care, nu știu, lucrurile elementale ale religiei. Au nevoie doar de o simplă atenționare. Și noi, inshallah, dacă suntem această persoană care îl atenționăm sau suntem, știu eu, l-am încurajat pe cineva să țină post, a ținut o zi post, el va continua. Vede că postul e ușor și va continua. Și rămâne răsplata lui, îmi vine și mie răsplată. Profetul sallallahu alaihi wasallam ce spune? Cine îndrumă către un bine, îi îndrumă pe oameni către un lucru bun, va primi răsplata lor, deci faptelor bune care le fac acești oameni, fără să scadă din răsplata lor nimic. La fel se întâmplă și în luna Ramadan, dintre lucrurile, faptele bune care aduc răsplată mare. Să-l inviți la masă pe cel care ține post, nu? Spune profetul sallallahu alaihi wasallam. Cine oferă o masă celui care a ținut post, va primi răsplata lui, fără să scadă din răsplata lui nimic. De exemplu, dacă cineva ține post. Și în acea zi, vorbim matematical, să spunem că a câștigat 1000 de răsplăți, el când vine și mănâncă la tine acasă, îți lasă ție 1000 și se întoarce tot cu 1000, fără să scadă din răsplata lui nimic. Deci în Imperiul Otoman era o tradiție obișnuită să plătească chiria dinților, se numea. Că și-a tocit dinții. Ce însemna? Eu invitam pe cineva la masă de iftar, de Ramadan, îi dădeam să mănânce, mânca, bea și la plecare îi dădeam și bani în buzunar. Ziceam, asta pentru chiria dinților. De ce? Pentru că și-a tocit dinții ca să-mi aducă mie răsplată. Deci atât de în detaliu intrau, pentru că oamenii cunoșteau esența credinței, esența religiei. Zicea, omul ăsta a venit, a mâncat și a tocit dinții, s-a chinuit, a amestecat și mi-a lăsat mie răsplată, fără ca eu să mă străduiesc prea mult, decât i-am pregătit o simplă masă. Și de aceea, vedem cum prin o masă care o dai de iftar,
câștigi răsplată multă. Când îndrum pe un om către un bine, câștigi răsplată mare. Nu? Și atunci noi trebuie să încercăm să vânăm în această lună, ca fapt, astfel încât faptele noastre să nu rămână limitate numai la persoana mea, ci să fie spre binele tuturor. Cu cât sunt mai mulți oameni care beneficiază de faptele bune pe care le fac eu, cu atâta răsplata este mai mare. Pentru că dacă stau și mă rog, stau și citesc Coranul de unul singur, voi câștiga răsplata. Dar nu va fi răsplata egală cu răsplata celor care beneficiază și se roagă în același timp pentru binele meu, poate. Pentru că l-am îndrumat către un lucru bun. De ce poate omul acesta pe care îl îndrum către un bine de Ramadan ține post toată viața? Începe să țină post acum și nu mai lasă până moare. Gândește câtă răsplată îți vine. Habar nu ai. Tu ai aruncat o vorbă bună și ai plecat. Și omul acela a luat această vorbă bună și a pus-o în practică. A început să se roage. Atât timp cât se roagă, îți vine și ție răsplată. Fără să dai seama. Și de aceea în ziua de apoi o să vină oameni și când se dă cartea faptelor, o să vadă fapte multe, foarte bune, pe care nu le-a făcut, spune profetul sallallahu alaihi wasallam. Și spune, o Allah, nu e cartea mea de fapte, eu nu am făcut așa ceva. De unde vin aceste fapte? Vin de la persoanele care le-am îndrumat și am uitat de ele. Și ei au continuat să fie oameni buni, credincioși buni, să facă fapte bune și răsplata lor se scrie și în condica noastră. Inshallah să fim dintre cei care beneficiază în această lună, să fim dintre cei care ajungem să ținem postul, să ținem un post, să fie un post primit, să petrecem o lună în adorarea lui Allah subhanahu wa ta'ala și în același timp să nu uităm de cei din jurul nostru, astfel încât răsplata noastră să fie cât mai mare, inshallah. Allahumma inni da'in.